Și înainte să trecem la videoclip, v-aș ruga frumos să apăsați butonul de like, de abonare. Facem și noi un videoclip. Hai, bici. Vedeți ninja afară și se depune zăpadă. Iată și mâncare. O să mergem acum să le luăm apă și lor. Uitați, avem apă aici. O să le dăm apă. Vă mulțumesc pentru suma de 65 de abonați care am făcut-o. Vă mulțumesc foarte mult. Uitați. După cum puteți vedea, apa nu mai au deloc. Punem pe pauză. Am revenit, fraților. Am pus și apa. Uitați compartimentul ăsta aici, e zăpada, uitați. În ea. La noi ninja afară. Uitați. Uitați să merg asta. Este cupul, campionul. Da, fraților. Cu voi a fost Pigiu Ștefan. Da, nu uitați de like.